gama cu acid salicilic de la Shogun. Aceasta conține gelul de purificare a feței cu acid salicilic, detergentul dermopurificant pentru tenul acneic și masca de față purificatoare. Acest set este adecvat și persoanelor adolescente. În fiecare seară, după demachierea tenului, se folosește acest gel de curățare care îți curăță în profunzime tenul și porii care sunt încărcați cu rezidurile acumulate pe timp de zi. Gelul se aplică în fiecare seară pe zona cu probleme. Este pentru piele impură, acneică, exfoliază și purifică și îndepărtează punctele negre. Iar masca se folosește de 2-3 ori pe săptămână. Aceasta, pe lângă faptul că elimină foarte bine rezidurile din tenul nostru, reglează și excesul de sebum. Numeroasele proprietăți ale acidului salicilic permit obținerea unei pieli luminoase, netede și compacte. Celulele moarte sunt eliberate și pielea rezultă împrospătată și purificată. Fie că ești adult sau adolescent, dacă știi că ai probleme cu tenul, fie că acesta este acneic sau pur și simplu porii tăi sunt foarte dilatați, îți recomand acest set cu drag.